Millionaire forces waitress to play piano at party to embarrass her. Her talent shocks everyone. O radionovelă de Mircea Dinescu. Bună seara, dragii mei ascultători! Numele meu este Andrei Petrescu și astăzi vă voi spune povestea care mi-a schimbat viața pentru totdeauna. O poveste despre umilință, despre talentul ascuns și despre cum destinul poate lua întorsături neașteptate chiar și în cele mai întunecate momente. Luați-vă un ceai cald, așezați-vă confortabil și permiteți-mi să vă transport în seara care a rescris complet soarta mea. Acum 2 ani lucram ca ospătar la restaurantul de lux, Coroana de Aur din centrul Bucureștiului. Nu era jobul visurilor mele, dar plătea facturile și îmi permitea să trimit bani mamei mele bolnave din micul nostru sat de lângă Brașov. Viața mea se desfășura între zidurile somptuoase ale restaurantului, servind bogătașii orașului, care adesea nici măcar nu mă priveau în ochi când le aduceam felurile de mâncare sau le umpleam paharele cu vinuri scumpe. Printre clienții noștri fideli se număra și Alexandru Demetriade, un milionar controversat, cunoscut pentru afacerile sale imobiliare și pentru petrecerile extravagante pe care le organiza în vila sa impresionantă din primăverii. Avea 55 de ani, un costum mereu impecabil și o reputație de om nemilos în afaceri. Angajații restaurantului șușoteau adesea despre aroganța sa și despre plăcerea pe care o avea în a-și umili angajații și personalul de serviciu. În acea seară de iarnă, când fulgii de nea dansau leneș în lumina felinarelor, Demetriade a intrat în restaurant însoțit de asistenta sa personală, o femeie îmbrăcată într-un taior negru, cu ochelari cu ramă subțire și un clipboard mereu în mână. "Dumneata!" m-a strigat el, arătând direct spre mine cu degetul său împodobit cu un inel masiv de aur. "Vino aici!" m-am apropiat, simțind privirile colegilor mei ațintite asupra mea. "Cu ce vă pot ajuta, domnule Demetriade?" "Organizez o petrecere mâine seară. Pianistul meu, obișnuit, a anulat în ultimul moment. Am nevoie de personal suplimentar pentru servire. Ești disponibil?" Înainte să pot răspunde, managerul restaurantului a apărut lângă mine, zâmbind servil. "Desigur că este disponibil, domnule Demetriade. Andrei este unul dintre cei mai buni ospătari ai noștri." Nu aveam de ales. Un refuz ar fi însemnat pierderea jobului. "Da, domnule, voi fi acolo." "Bine, asistența mea îți va trimite adresa și detaliile. Să nu întârzii." În seara următoare m-am prezentat la vila impresionantă a lui Demetriade, o construcție în stil neoclasic, cu coloane maestoase și o grădină care, chiar și în mijlocul iernii, părea un mic colț de paradis. Interiorul casei era și mai impresionant: candelabre de cristal, mobilier de epocă, tablouri valoroase și, în mijlocul salonului principal, un pian cu coadă Steinway & Sons negru, strălucitor. Petrecerea era deja în plină desfășurare când am ajuns. Zeci de oameni în ținute elegante, cu pahare de șampanie în mâini, umpleau încăperile vaste. Asistenta lui Demetriade m-a întâmpinat la intrare și mi-a înmânat o vestă albă și un papion. "Vei servi în salonul principal." "Urmează-mă." Am urmat-o prin mulțimea de oameni, observând cum privirile unora dintre ei mă măsurau de sus până jos, cu acel dispreț subtil rezervat personalului de serviciu. M-am concentrat asupra muncii mele, servind băuturi și gustări, încercând să rămân cât mai invizibil posibil. Totul mergea bine până când, în jurul orei 22:00, Demetriade a urcat pe mica scenă amenajată lângă pian și a cerut atenția tuturor. "Dragi prieteni," a început el, cu un zâmbet larg care nu-i ajungea până la ochi. "În seara aceasta aveam programat un recital de pian susținut de maestrul Radu Lupu. Din păcate, acesta a fost nevoit să anuleze. Dar nu vă faceți griji. Am găsit o alternativă." Privirea sa s-a fixat asupra mea și în acel moment am simțit un fior rece străbătându-mi șira spinării. "Tu, ospătar, da, tu, cel de acolo."
Vino aici. Toate privirile s-au întors spre mine. Am simțit cum obrajii îmi ard și cum tava cu pahare începe să-mi tremure ușor în mâini. Am așezat-o pe o masă și m-am apropiat cu pași nesiguri de Demetriade. Spune-le tuturor cum te cheamă, mi-a ordonat el, întinzându-mi microfonul. Andrei Petrescu, am răspuns, vocea mea răsunând stingheră în boxele amplasate în colțurile salonului. Andrei lucrează la restaurantul meu preferat, a continuat Demetriade, adresându-se invitaților săi. Și am aflat un mic secret despre el. Se pare că micuțul nostru ospătar are pretenții artistice. Nu-i așa, Andrei? Nu înțelegeam ce se întâmplă. Cum aflase? Doar colegii mei cei mai apropiați știau că, înainte să mă mut la București, studiasem pianul la școala de muzică din orașul natal. Un vis abandonat din cauza lipsurilor materiale și a responsabilităților față de mama mea bolnavă. Hai, nu fi modest, a insistat Demetriade cu un zâmbet care ascundea ceva malefic. Spune-le tuturor despre pasiunea ta pentru pian. Am înghițit în sec. Am studiat pianul în copilărie, dar am renunțat de mult timp. Perfect! Atunci nu vei avea nicio problemă să ne oferi un mic recital, nu-i așa? În definitiv, pianul stă degeaba, iar invitații mei merită divertisment. Sala a izbucnit în aplauze și chicoteli. Era evident pentru toată lumea. Milionarul voia să mă umilească, să mă transforme în bufon pentru distracția invitaților săi, să demonstreze încă o dată cât de mult putea controla pe cei din jurul său. Domnule Demetriade, am început eu, simțindu-mi gura complet uscată, ce-au trecut mulți ani de când nu am mai atins un pian. Nu cred că... Nu mă interesează ce crezi tu, m-a întrerupt el, zâmbetul dispărându-i brusc de pe față. Ori cânți, ori îți poți căuta alt job începând de mâine dimineață. Și asigură-te că niciun alt restaurant decent din oraș nu te va mai angaja vreodată. Era o amenințare clară, rostită suficient de încet încât doar eu să o aud. Mi-am amintit de mama mea, de medicamentele ei scumpe, de chiria pe care o plăteam pentru micul apartament din drumul taberei. Nu-mi permiteam să-mi pierd jobul. Cu inima bătându-mi nebunește, m-am îndreptat spre pianul impunător. Invitații s-au adunat în jurul instrumentului, pregătiți să se amuze pe seama mea. Am auzit câteva comentarii răutăcioase și râsete înfundate. M-am așezat pe bancheta din față pianului, simțind materialul rece și fin sub degetele mele transpirate. Am ridicat capacul claviaturii, dezvăluind cele 88 de clape de fildeș și abanos care mă priveau parcă intimidant. Cât timp trecuse? 8, poate 10 ani de când nu mai cântasem? În acel moment de tăcere apăsătoare, când toți ochii erau ațintiți asupra mea, așteptând eșecul meu, mi-am amintit de profesoara mea de pian, doamna Eleonora. Vocea ei blândă părea să-mi șoptească: muzica nu te părăsește niciodată cu adevărat, Andrei. Este mereu acolo, așteptând să o redescoperi. Am închis ochii, am respirat adânc și am atins prima clapă. Degetele mele au început să se miște, la început timid, nesigur, interpretând primele măsuri din nocturna în mi bemol major de Chopin. Era piesa pe care o exersasem obsesiv în ultimul an de studii, înainte ca realitatea dură a vieții să mă oblige să renunț la vise pentru supraviețuire. La început, sala a rămas tăcută, probabil așteptând greșelile inevitabile. Dar pe măsură ce melodia prindea contur, pe măsură ce degetele mele își reaminteau drumul printre clape, am simțit cum tensiunea din umerii mei începe să se risipească. Am deschis ochii și am văzut expresiile șocate ale invitaților. Muzica curgea acum prin mine ca un râu, eliberat după o iarnă lungă. Fiecare notă, fiecare pasaj, fiecare nuanță revenea la mine ca o amintire dragă. Era ca și cum pianul și eu deveneam una, uitând de sala plină, de Demetriade, de umilința planificată. Când ultimele note ale nocturnei s-au stins în aer, a urmat o tăcere completă. Apoi, ca un val uriaș, aplauzele au umplut încăperea.
Oameni care cu câteva minute înainte mă priveau cu dispreț se ridicau acum în picioare, aplaudând frenetic. M-am ridicat, confuz și copleșit de emoție. Căutam cu privirea figura lui Demetriade, curios să-i văd reacția. L-am găsit în colțul salonului, cu fața împietrită într-o expresie greu de descifrat. O femeie elegantă, cu părul argintiu strâns într-un coc impecabil, s-a apropiat de mine. Extraordinar, tinere, absolut extraordinar. Sunt Margareta Ionescu, directoarea Conservatorului Național de Muzică. De unde ai învățat să cânți așa? Înainte să pot răspunde, alte persoane s-au adunat în jurul meu, bombardându-mă cu întrebări și complimente. Printre ei am recunoscut câțiva muzicieni și critici cunoscuți, oameni ale căror numele citisem doar în ziare. Demetriade și-a făcut loc prin mulțime, ajungând în fața mea. Zâmbetul său era acum diferit. Nu mai era batjocoritor, ci forțat, încercând să salveze aparențele. Iată, dragii mei prieteni, v-am promis o surpriză, nu-i așa? Andrei este descoperirea mea. L-am adus special pentru voi. Era revoltător cum încerca să transforme tentativa sa de umilire într-un act de generozitate. Dar înainte să pot reacționa, doamna Ionescu a intervenit. Alexandru, nu mai încerca să-ți asumi merite care nu ți aparțin. Este evident că băiatul acesta are un talent înnăscut pe care tu ai încercat să-l ridiculizezi. Rușine să-ți fie, sala a amuțit. Nimeni nu îndrăznea de obicei să-l contrazică pe Demetriade, cu atât mai puțin să-l mustre public. Fața milionarului s-a înroșit de furie, dar înainte să poată răspunde, doamna Ionescu m-a luat de braț. Tinere, aș dori să discutăm despre viitorul tău. Conservatorul oferă burse complete pentru talentele excepționale, iar tu, fără îndoială, ești unul dintre ele. În acea seară magică, viața mea s-a schimbat complet. Doamna Ionescu s-a ținut de cuvânt. Am primit o bursă completă la conservator, inclusiv o alocație lunară care îmi permitea să renunț la jobul de ospătar și să mă concentrez exclusiv pe muzică. Mama mea a fost mutată într-o clinică privată unde primea cele mai bune îngrijiri medicale, toate costurile fiind acoperite de fundația conservatorului. Demetriade? Ei bine, scandalul acelei seri i-a afectat serios reputația. Multe dintre relațiile sale de afaceri s-au răcit considerabil după ce povestea tentativei sale de umilire a făcut înconjurul cercurilor influente din București. Ironic, acțiunea sa menită să mă distrugă a devenit catalizatorul renașterii mele și începutul declinului său. Astăzi, la 2 ani după acea seară memorabilă, sunt student în anul final la conservator și tocmai m-am întors din primul meu turneu european. Criticii vorbesc despre sensibilitatea rară și tehnica impecabilă a interpretărilor mele. Dar eu știu că adevărata magie nu constă în tehnică, ci în emoția pură pe care o transmit prin muzică, emoție născută din toate încercările și umilințele prin care am trecut. Și da, încă păstrez vesta de ospătar și papionul de la petrecerea lui Demetriade. Le-am înrămat și le-am pus pe peretele apartamentului meu. Sunt amintirea perfectă a serii în care un milionar a încercat să mă umilească, forțându-mă să cânt la pian la petrecerea sa. Iar talentul meu a șocat pe toată lumea, inclusiv pe mine însumi. Dragii mei ascultători, dacă există o lecție în toată această poveste, este aceasta: nu lăsați niciodată pe nimeni să vă convingă că visurile voastre sunt neimportante sau că talentul vostru nu merită cultivat. Uneori, cele mai mari oportunități apar deghizate în cele mai umilitoare provocări. Iar muzica, această limbă universală a sufletului, nu te părăsește niciodată cu adevărat. Așteaptă răbdătoare să o redescoperi. Vă mulțumesc că mi-ați ascultat povestea. Sunt Andrei Petrescu și aceasta a fost Nocturna vieții mele. Sfârșit.